Vara aceasta se va lansa o nouă provocare pe piața muzicală. Primul album al trupei Crazy Win va încinge atmosfera de pe litoralul românesc. Seria concertelor se va deschide cu petrecerea de debut, care va avea loc la sfârșitul lunii iulie într-un club bucureștean. Filmările piesei Beautiful Lover tocmai s-au încheiat, iar Bogdan, Noni și Sore ne vor povesti despre experiențele și proiectele lor. Salut! Eu sunt Noni. Iar eu sunt Bogdan. Iar împreună cu Sore formăm trupa Crazy Win. Salut băieți, ce faceți? Foarte bine. Așteptam să înceapă desenele animate. Unde este colega voastră, Sore? Sore în momentul ăsta montează videoclipul piesei Beautiful Lover, care l-am filmat săptămâna trecută, chiar în momentul ăsta, cum ar veni, acum vreo săptămână. Care este povestea videoclipului, dacă puteți să-mi spuneți? Povestea videoclipului atinge mai multe puncte și mai multe personalități. În fine, noi suntem, practic, plecăm ca niște necunoscuți, intrăm pe scenă, suntem foarte, foarte surprinși de paparații și pe parcursul videoclipului devenim celebri și se termină videoclipul. Este primul vostru proiect muzical? Fiecare dintre noi am muncit foarte mult până în momentul de față. Bogdan toată viața numai asta a făcut, Sore la fel a studiat 12 ani de pian, eu de altfel sunt student și la conservator, toată lumea a studiat muzica până acum și toți am vrut să facem muzică de mici. Melodia voastră este deja pe radio, pe când concertele? Concertele vor apărea imediat după lansarea videoclipului. Zilele următoare se va începe promovarea pe toate posturile de televiziune de specialitate și apoi vom începe și concertele. Vor veni cerințe. Un mesaj pentru fanii voștri? Iubim foarte mult. Și să nu uite să rămână Crazy Win. Rămâneți Crazy Win. Să rămână Crazy Win. Să aveți de câștigat.